și să ne pregătim de meditație. Dat semnal corpului în următoarele momente, este doar despre mine. Doar despre mine. Cu mine și despre mine. Și inspir și expir. Prelung, plăcut. Inspir viață frumoasă. O văd așa cu sclipiri magice. Și expir orice îndoială că am să reușesc să o trăiesc atât de frumos. Orice confuzie ar fi în mintea mea, orice îngrijorare. Și doar inspir și expir. Și acum te rog, caută conectarea cu inima ta. E ca și cum o privești așa din afară și îi transmiți multă recunoștință pentru tot ceea ce face ea pentru tine în fiecare moment. Și simți în momentul în care îi trimiți recunoștință inimii, cum parcă se expandează, se face din ce în ce mai mare, mai puternică, mai frumoasă. Și câmpul inimii tale se conectează cu câmpul existent de jur împrejurul tău. Câmpul acela informațional. Și de aici, din starea aceasta, imaginează-ți că pleacă de la inimă un firicel de energie frumoasă, strălucitoare și urcă prin gât, prin față și se duce direct la creier și se armonizează și creierul se luminează de plăcerea intrării pe frecvență cu inima. Și acum inima și creierul tău vibrează pe aceeași frecvență plăcută și ridică din ce în ce mai mult vibrații și transmite semnale corpului de sănătate, vitalitate, relaxare, siguranță, plăcere de a fi. Și în starea aceasta, imaginează-ți că duci de la inimă către jos, către pântec, un firicel de altă energie frumoasă. Poți să și vezi ce culoare are. Și te conectezi cu pântecul tău, cu abdomenul, cu zona de mai jos, unde la femei este viața și în general la toți oamenii este partea de creativitate. Și în conexiunea aceasta frumoasă, rațiune, simțire, creație, corpul începe să vibreze ușor. Celulele intră într-o rezonanță plăcută și poți să simți de sus până jos, până în vârful degetelor de la picioare, vibrația celulelor care își găsesc cea mai potrivită frecvență pentru tine, de vindecare interioară. Și nivelele hormonale se normalizează în cea mai bună măsură pentru tine. Poți să-ți imaginezi cum oxitocina, serotonina, dopamina, cortizolul, adrenalina se mișcă așa ușor, își mișcă frecvențele și se așează la nivelul care este cel mai benefic corpului tău. Și din starea aceasta de bine interior, puneți intenția să te și împământezi și uită-te cum din mijlocul tălpilor încep să se formeze rădăcini frumoase de lumină
Și se duc adânc, adânc și mai adânc până în centrul mamei pământ. Le lași să se avânte prin mii și mii de straturi, de ape, de roc, de lemn și mai adânc și mai rapid. Și când ajungi în centrul mamei pământ, simți acea energie delicată și în același timp fermă. Și ia-o, imaginează-ți că o aduni din ce în ce mai mult din jurul tău și cu multă recunoștință față de mama pământ, te întorci cu energia ei în corp și urci repede pe rădăcinile tale de lumină. Intri cu energia prin tălpi, pulpe, coapse și începe energia să se ridice de-a lungul șirei spinării și pe unde trece, curăță chakrele. Prima chakră sub buric, deasupra, piept, la gât, la sprâncene și rămâne acolo în chakra coroană și ținând de capul. Și acum conștiința ta adu-o în zona de piept, de abdomen și lasă-te să plutești acolo. Poți să te vezi ca un mic eu care plutește, relaxat, în acel spațiu. Și ceri conectarea cu sinele tău mai înalt. Să vină sinele meu mai înalt, să ne conectăm și mai profund decât o facem. Să ne conectăm conștient. Și el apare ca o mică luminiță la început, în mijlocul pieptului. Și vibrează și vibrează și își extinde strălucirea și lumina. Din ce în ce mai mult, din ce în ce mai puternic. Îți umple tot corpul cu lumină și energie. Depășește granițele corpului și te învelește într-un frumos glob de lumină. Și rămâi așa în protecția aceasta plăcută. Și plutind cu conștiința în interiorul corpului, te regăsești pe tine și îți spui: eu sunt ceea ce sunt și este de ajuns. Eu sunt ceea ce sunt și asta este de ajuns. Și reconectează-te cu adevăratul tău sine și cu ceea ce ești tu. Și te poți simți în foarte multe feluri relaxată, te poți simți în adevărul tău, te poți simți în siguranță, te poți simți exact așa cum îți este benefic ție. Și din starea aceasta de conexiune cu tine și cu câmpul înconjurător, am să-ți spun câteva cuvinte despre cum e a trăi în lux, în răsfăț. Când crezi despre tine că ești valoros, valoroasă, începi să te înconjori cu acel lux, cu plăceri și confort, dincolo de cele necesare traiului de zi cu zi. Luxul nu trebuie să fie neapărat material. Nu trebuie să fie neapărat o mașină scumpă, ori o casă opulentă. Poate fi un parfum plăcut al florilor culese din grădini, o picătură de ulei parfumat, o baie caldă, cu parfumuri minunate și cu spumă, o bucățică de ciocolată savuroasă sau sunetul unei melodii plăcute. Acestea sunt micile plăceri ale vieții care costă puțin, dar cât de mult contează. Simți că meriți acest lux? Simte.
Pentru că luxul, acest răsfăț al simțurilor, este o stare naturală și abundentă. Chiar este un drept din naștere. O înțelepciune vedică ne spune că fiecare persoană este o bucățică de aur. Și aurul tău pur este esența ta, creată din iubirea Universului. Și știi cum este? Aurul este prețuit. Așa simte-te și tu. Prețuită, prețuit. Și fiind așa o comoară, meriți tot ceea ce este mai bun în lume. Tot ceea ce are lumea mai bun să-ți ofere. Și dacă ai tot timpul acest lucru în minte, gândește-te că prețuindu-te pe tine, gândind din ce în ce mai bine despre tine, îți vei ridica și calitatea vieții. Pentru că, vezi tu, viața ta exterioară va fi ecoul gândurilor, credințelor și intențiilor tale în direcția gândirii că ești o ființă prețioasă, care merită abundența. Și astăzi poți să practici trăirea vieții în răsfăț și în fiecare zi. Fă o baie cu spumă, o plimbare lungă plăcută, întâlnește-te cu un prieten, prietenă bună la un ceai, la o cafea, sau pierde-te vizionând filmul tău favorit. Și pune-ți în gând să faci din asta un obicei, să-ți aduci momente de răsfăț în viața ta în fiecare zi. Cu cât aduci mai multe mici răsfățuri în viața ta, cu atât te vei vedea pe tine ca pe o ființă spirituală meritoasă, care merită iubire și abundență în toate. Și afirmația sau gândul zilei de astăzi este simplu. Astăzi îmi ofer momente de răsfăț, momente de lux. Focusează-ți atenția astăzi să-ți oferi momente de răsfăț. Astăzi îmi ofer momente de lux, de răsfăț. Și poți să adaugi că acțiunile și dorințele tale sunt sprijinite de inteligența divină. Astăzi îmi ofer momente de răsfăț pentru că știu că pot. Acțiunile și dorințele mele sunt sprijinite de inteligența divină. Și inspiră și expiră. Și hai să înlăturăm câteva îndoieli pe tema aceasta. Pune mâna pe corpul tău și folosește-ți și corpul când dai drumul unor îndoieli, unor temeri legate de faptul că tu meriți aceste momente de răsfăț și că poți să ți le oferi. Inspiră și expiră. Și știu ce înseamnă și știu cum să-mi trăiesc viața de zi cu zi, fără îndoială că pot să-mi ofer aceste momente de răsfăț. Și dă drumul îndoielii acestea. Și știu ce înseamnă și cum să-mi trăiesc viața de zi cu zi, fără să simt că mă neglijez pe mine însumi. Dă drumul senzației astea că totdeauna ești pe ultimul loc, că tu mai rar îți oferi ceva ție. Dă-i drumul lucrurile astea. Și știu ce înseamnă și cum să-mi trăiesc viața de zi cu zi,
fără resentimentul că toți mă lasă pe ultimul loc, fără supărarea asta interioară că toți obțin ceva plăcut și eu nu, fără resentimentul ăsta. Dacă există, dă-i drumul, că l-ai avut vreodată. Chiar de copil, când vroiai ceva plăcut și nu ți se dădea, toți ceilalți primesc și eu nu. Și dă-i drumul, dă-i drumul. Dă-i drumul din fiecare celulă a corpului tău acestui resentiment, că ne trage înapoi tot timpul energia aceasta. Știu ce înseamnă și cum să-mi trăiesc viața de zi cu zi, fără să fiu copleșită de tot ceea ce trăiesc zilnic. Dau la o parte copleșirea asta ca să pot să văd cum îmi pot oferi răsfățul acela. Dau la o parte toată copleșirea de mic copil până acum, când am crezut că trebuie să fac mult prea multe. Le-am știut, nu le-am știut. Am fost copleșită de griji, de poveri emoționale, de griji materiale, de orice. Le las să zboare grijile astea și copleșirea asta. Știu ce înseamnă și cum să-mi trăiesc viața de zi cu zi, fără să preiau teama asta conștientă din familia mea, din țara mea, din egregorul acesta, cum că nu ai cum. N-ai cum să-ți oferi momente de răsfăț, că tot timpul trebuie să fii în alertă, tot timpul trebuie să ai treabă. Credința asta că răsfățul este ceva nedorit sau interzis sau e o prostie. Dă la o parte această credință, poate a fost în familia ta, poate a fost la serviciu, la țara ta, poate oamenii gândesc așa că ați oferi răsfăț cu ceva ce nu ai voie. Și dă la o parte lucrul acesta. Știi cum să trăiești fără această senzație. Și orice îți vine în minte acum care te împiedică să-ți creezi și să-ți trăiești acele momente de răsfăț, eliberează acum orice credință, orice program subconștient. Eliberează. Să faci loc ușurinței cu care îți oferi răsfăț zi de zi. Foarte bine. Și acum inspiră și expiră și să descărcăm acel program. Chiar este posibil și e și ușor. Da, să facem acest lucru. Și Doamne Dumnezeule, Creatora tot ceea ce este, cer pentru fiecare suflet aflat în meditație și care ascultă vreodată meditație, să se descarce precum își dă voie. Sentimentul este ușor, posibil, să-mi ofer momente de răsfăț zilnice care mi-aduc bucurie. Și sentimentul acela cum se simte când îți oferi aceste momente de răsfăț, să se descarce în fiecare celulă, țesut, organ, în viața asta și în alte vieți și planuri, timpuri, în toate limbile cunoscute și necunoscute. Așa precum îți dai voie. Și inspiră și expiră și știi că este posibil să știi, să simți că îți oferi momente de răsfăț în fiecare zi. Și știi că îți dai voie să ți le oferi aceste momente de răsfăț. Și știi cum se simte să-ți dai voie și cum se simte că meriți și ți se dă voie să-ți oferi aceste momente. Și chiar știi cum să ți le oferi, în ce fel, cu cine, când. Cunoști toate acestea.
și știi că ești gata, pregătită, pregătit și ești în siguranță să-ți oferi și să trăiești momente de răsfăț în fiecare zi. Și inspiră și expiră și lasă adevărul și perspectiva toate Creatorului despre cum îți creezi aceste momente și cum le trăiești în fiecare zi. Fiecare zi vei fi conștient că ai trăit minim un moment de răsfăț pentru tine. Și în momentul acela, tot sistemul tău hormonal te va inunda cu hormonii aceia fericirii. Cum se simt? Hormonii fericirii foarte ușor se activează în interiorul tău când îți dai voie să-ți oferi momente de răsfăț. Cum se simt? Lasă să simți în corp. Serotonina aceeași, plăcerea aceea de a fi doar pentru tine. Și de sus până jos, celulele tale primesc această informație prin lumina care curge continuu prin creștetul capului tău. Și în interiorul corpului se formează noi căi neuronale care încep să te îndrume spre a face zi de zi loc momentelor de răsfăț. Foarte frumos. Și toată lumina aceea înțelegerii îți umple pieptul și începe să se reverse peste toată viața ta. Și uită-te la viața ta. Ce faci? Cu cine trăiești momentele de răsfăț? Unde ești? Ce auzi? Ce vezi în momentele în care te răsfeți? Doar fii observator al vieții tale. Infuzează-te cu toată starea aceea de răsfăț, de lux. Poți să vezi așa sclipiri de lumină aurie care îți aduc acel lux în viața ta și de acolo ia-ți toată informația. Și privește-ți viața în versiunea aceasta în care chiar o dată, de 2 ori, de 3 ori pe zi trăiești aceste momente de răsfăț. Ce plăcut! Și inspiră și expiră, lasă-ți starea aceea în corp, lasă corpul să învețe. Și apoi ușor, ușor revină în aici și acum, în spațiul în care ești. Pe scaunul, canapeaua pe care stai, mișcă-te ușor, ușor. Zâmbește-ți că ai făcut ceva minunat pentru tine astăzi. Și de la inima mea la inima ta multă iubire.